hurie cam tare, naiba. Yes. Hai că pornește și asta și gata, este bună treabă. A plecat, mă? Nu. Mai durează un piculeț. Haide, mă! Hai că am început dimineața în forță, bă, frate. Că azi noapte mă enervase un pic oameni, așa că m-au lăsat exact la intrare în vapor. Apă oaie. Alem. Oh, ce furie! Eu și dihania mea, uite-l și pe Sonic. Cu dihania în acțiune. Bună dimineața, oameni buni! Păi mai e un pic. Mai este foarte, foarte puțin și vin sărbătorile. Și gata, mergem și noi acasă toți. Și vreau pe această cale, că uite, tot m-au întrebat câțiva băieți, mai ales, unul în mod special. Și am și promis că îi răspund și nu i-am mai răspuns. Chiar îmi cer scuze pe această cale și lui și celor care mi-au scris. Doar că i-am dat 2 nopți de noapte. 2 au fost, da, 2. Inclusiv asta, că am plecat la 12 noapte. Mă, și nu prea a mai fost ok, știi? Cam, pe numai ieri am spălat 4 mașini la garaj. Numai ieri. Și am zis că fac un vlog, știi, pe treaba cu tahograful, cu programul. Că băiatul era cu tahograful. Haide, mă. Mai uite. Uite, uite, cardul expiră. Știu, bă, că expiră, mare naiba o lună de zile. Dar de ce naiba tot îmi dai mesaj? Să nu uit. În primul și în primul rând, de când eram, bine, de când eram, de ani de zile tot se face chestia asta. Dai începere program dimineața. Eu am dat, eu cumva nu sunt în începere program, doar că acum o să fac altceva, o să dau locuri. Da, aici bag tren, cel puțin în cazul meu, și cumva termin feribotul, știi, că acum imediat cobor, spărne și ăsta. Termin feribotul, au și o, Doamne. Nu că de-abia m-am trezit și nu prea mă exprim bine. Da, dar noi facem ferry break-uri cu vaporul, știi? Ferry break ce înseamnă? Pauză cu vaporul, într-un cuvânt. Doar că ca să poți face pauză cu vaporul trebuie să ai, cred că un minim de 3 ore ceva de genul, și obligatoriu trebuie să ai cușetă. Dacă n-ai cușetă nu poți face pauză cu vaporul. Să urcați gurița. Înțelegi? Adică, de exemplu, cum e vaporul din Anglia. Ăla nu-l poți trece ca și ferry break, ca și pauză cu vaporul, din cauza că tu nu ai avut cușetă. Înțelegi? Adică faci 2 ore cu el, dacă nu mă înșel. Cine știe exact poate să-mi spună sau poate scrie în comentarii, da, să scrie în comentarii. Chiar îl rog pe această cale. Pe acolo știu că am fost o singură dată sau de 2 ori. Parcă am fost de 2 ori. Dar nu mai știu, că e de mult tare. Și asta spun, dacă n-ai cușetă, cumva nu poți considera că a fost pauză cu vaporul, știi? Asta face 3 ore și un sfert, 3 ore jumate. Și din cauza asta îl poți considera ferry break, adică pauză cu vaporul. Doar că pauza cu vaporul de multe ori este în dezavantajul tău. Că vapoarele multe noaptea, tu faci pauză înainte de vapor, zi 2-3 ore. Trebuie să faci 11 ore în total state, știi? Doar că ai 2-3 ore înainte de vapor, zi 3 ore, mă. Mai faci 3 ore pe vapor, ar fi 6 ore. Și mai ai încă o pauză, încă o bucată, bucata numărul 3, să zic așa.
Că ai voie doar 2 mișcări, foarte important, n-ai voie mai mult de 2 când faci ferry break. Adică gen urci și cobori, atât. Adică să nu oprești motorul iar, știi, la modul ăsta, că nu știu, stai în coadă, uite, că de exemplu cum e acum. Și eu poate aveam nevoie să continui ferry break, pauza cu vaporul, ferry break-ul, știi? Și uite, hop, am auzit în spatele, omul ăsta a oprit motorul, bă, deja ți-a sărit pe pauză. Și tu dacă ai reporni motorul înapoi, deja gata, ai spart pauza, ai făcut vrăiești. Adică să nu faci la modul ăsta, știi? Ai o oră, întreruperea asta cu coborâtul, urcatul, uite că și arată aici. Că eu am dat, am finalizat cum ar veni vaporul, dar încă până nu se duce singură de ore aia sau până nu opresc motorul și la urmă să-l remut, de-abia atunci sare, să zic așa, știi? Înțelegi? Ia să vedem, e controlul aici. Cam asta ar fi ideea. Uite, 50 de minute. Deci asta ar fi ideea cu vaporul, știi? Să nu cumva să oprești motorul în ora aia. Cât muți camionul, cât urci, cât cobori, de exemplu, știi? Dimineața iar, când începi programul, trebuie să-i dai întotdeauna începere program, dai țara, dai finalizare program, dai iar țara. Se ia amendă foarte mare pentru chestia asta. Din câte am auzit și eu pe la băieți la unul și la altul, eu n-am pățit-o. Acum știi cum e, povești de parcări, dar un pic de adevăr tot este, știi? Amenzile oricum sunt usturătoare. Eu văsem acum câteva zile de neba un băiet pe grupul ăsta de șoferi că nu a lăsat camionul 45 de ore în România la pauză, a luat 2700 de euro, ești de bun. Bă, adică sume de te doare minte, și bă, adică bă, dă 200 de euro, bă, am greșit. Cu toate că e că legea e lege, știi? Adică a fost camion în România, ești unul lăsat în pauză, nu e ok, hai mă, du-te, șerifule. Na, nu că mă bag eu, că nu mai mă bag în discuții, că uite, nici cu politica nu mai mă bag. Poate am greșit un pic că am deschis subiectul ăla cumva. Na, să fiu cinstit, cred că s-a și văzut. Nu prea mă pricep în ale politicii. Nu prea stăpânesc subiectul prea bine. Și, na, dacă mi-au atras atenția 2 băieți, ați fi cinstit decât 2 au fost? Sau 3? Nu, 2. Un băiat care locuiește și în Norvegia, știi? Băi, da, am uitat să pun bidonul la jos, bă, frate, mă. Și face bâldebăc, am bidonul cu apă aici sus în camion. Băi, dacă este controlul deschis, eu mă tem că trebuie să închid camera, știi? Că nu pot să filmez când e cu control aici și așa. Înțelegi? S-ar putea să fie controlul deschis, știi? Asta ce e aici? E o dubiță aici, uite. Mai oameni buni, opresc camera, că mai ia băieți ăștia, mai ia la întrebări. Și nu e ok, știi? Hai că revin. Gata, am terminat și controlul. Am scăpat repede. De control. Băi, deci așa. Poate n-am oprit GPS-ul, dar n-am oprit GPS-ul că vreau să merg la o firmă, la ultima descărcare. Am 5 descărcări și cumva cursă de boier. 4 descărcări le am în link, în față, și una în spate, în vagon, care e ultima, știi? Și cumva las vagon la ultima, mă duc când fac viața ca boierul cu link-ul. Mergem să-mi blochez intersecția. Merge. Și la urmă revin la ultima, că am programul am început la 12:30 azi noapte. Aș avea până la 1:30 de 13 ore. Uite că nu deviez la subiect. Iar o chestie super interesantă pentru cei începători și nu numai. Am început programul la 12:30 azi noapte. Am trecut cu
Vaporul am făcut 3 ore, că na, alea 3 ore faci încă 9 ore, se calculează 12 ore și ți-o ia de 11, știi? Na, nu știu dacă m-am exprimat tocmai bine, că asta e pentru unul care știe, dar cred că e pe înțeles, nu știu, zic și eu, nu? Sper. Adică dacă faci 3 ore într-un loc undeva, nu știu, ai stat... Na, în realitate ce se întâmplă? Ai stat la o încărcare, știi? Nu prea e bine să stai, e bine să stai pe ciocane, dar... Dar de ce naiba să deconectează asta? Da, s-a aglomerat, bă, frate, un piculeț. Da, și asta spuneam, că dacă stai 3 ore într-un loc, nu știu, stai undeva, habar n-am. După ce ai început programul, stai 3 ore și poate dormi, poate faci alte chestii în orele alea, dar important e să stai 3 ore. La urmă, muncești, te duci în 15 ore de program, faci 9 ore de pauză, doar că nu ți se va calcula ca și 9 ore de pauza aia, că în total faci 12 ore și ți se ia ca pauză de 11, ca să știi pentru tine, să zic așa. Aceeași chestie și cu vaporul, că am făcut 3 ore jumătate pe vapor. Cum ar veni, eu mă duc acum în 15 ore, doar că se va calcula, vezi, Doamne, program de 13 ore. Cumva compensează, știi, că asta e ideea. O chestie iar interesantă, știi, că asta, din punctul meu de vedere, este interesantă, știi? Că, nu știu, de exemplu, ai început încărcarea, ca să dau un exemplu, știi, clar, zic eu. Ai început încărcarea, te-ai dus, ai condus, după ce ai încărcat, ai condus și mai îți dă dispo o încărcare. Sau zice, bă, mai așteaptă că îți mai dau ceva. Și tu aștepți și aștepți 3 ore. Uite, vezi, asta ar fi, aici ar fi o chestie, știi? Sau, nu știu, uite, una mai clară de atât. Ai descărcat, că asta ar fi cea mai clară, știi? Ai descărcat, ești pe gol și, na, zice ăla, bă, stai și așteaptă acum, că de cursă Nema, ioc. Aștept și te prinde 3 ore jumate, știi? Și la urmă îi dai. Uite, asta ar fi exemplu clar, zic eu. Asta cu descărcatul, știi? Cu toate că de multe ori se întâmplă cu totul altfel. Eu știu cum se întâmplă, dar vă sfătuiesc pe voi să nu faceți asta. Acum fiecare cum și așterne, așa doarme. Unii dispo, mai ales dacă sunt românași de-ai noștri, le vine ideea să faci 3 ore în rampă. Cu havocăci, că vezi, Doamne, e ok. Nu prea e ok. Bine că dacă nu încarci tu și stai la cabină, dar dacă te-ai dat și jos și te duci pe un depozit, na, acum eu zic, nu prea e ok, dar fiecare cum și așterne, așa doarme, că până la urmă nu... Na. Nu știu, eu recomand să nu faceți asta. Acum, că nu este ok. Dar, na. Știu că se întâmplă. Eu niciodată n-am făcut și nici n-am să fac așa ceva. Pentru că, în primul rând, nu mă avantajează pe mine ca om. Eu n-am nimic de câștigat, ba dimpotriva, am doar de pierdut. Nu pot eu stau pe ciocane în rampă ca băieți. Cum e și legal, că dacă te oprește un control, ai pus. Tu ce faci, mă? Tu nu încarci, tu nu te scarci, tu doar conduci, ești nebun? Joacă pe asta, de explicație lui omul ăla acolo, că el te va înțelege pe cuvânt pe tine și te va și crede. Că îți va da o amendă, dar e să-l pomenești. Și cumva, nu știu, eu vă recomand că este mai ok să respectați legea până la urmă și pentru voi în primul și în primul rând, să te simți bine fizic, să fii în forță mereu și bun de muncă. Și pentru amenzi, naiba, să nu vii să lucrezi pe aici, ai luat și 2, 3, 5.000 de euro cât naiba e strâns și la urmă ia și plătești amenzi. Nu e ok. Părerea mea, nu este ok. Adică toți muncim pentru bani, ne sacrificăm pentru un leu în plus, dar nu fă chestii care îți nașpa, care poți răspunde legal pentru ele, că nu este ok. Că respectă programul întotdeauna. Cum și noi respectăm programele aici. Că nu te joci cu legea, nu te joci, nu-i întocmeală. Adică îți dă de chiței. Și nu-ți va cădea bine. Păi, la urmă ai să te superi. Ai să scrii pe grupuri, uitați, fraților, ce s-a întâmplat, e corect așa? Pe acum la ce mai scrii? De ce nu ai respectat la început? Na, eu nu vreau să fiu de la morocănos, știi? Doar recomand să respectați, fraților, că e mai ok și pentru voi și pentru toată lumea, dar mai ales pentru voi. Și
știi? Să nu stai să muncești pentru amenzi, să nu pui pe nimeni în pericol, că muncești tu nu știu că dai în program sau faci chestii de genul. Chiar că mi-a scris un băiat că noi dăm un program. Băi, Norvegia, uite, iar mă după zona aia. Noi, că eu în mod direct, m-a dat în mine băiatul ăla. Da, eu nu o să răspund cu răutate înapoi, că ar fi simplu să fac asta, dar n-am să răspund cu răutate. Doar că să știi că strict de mine ai greșit persoana. Eu nu sunt genul de om care dau un program. Alți băieți nu mă privește pe mine. Dar eu, în mod personal, eu nu dau un program. Eu chiar am o problemă cu chestia asta, mă enervez foarte tare și nu te mai înțelegi cu mine la urmă. Dacă mă pui să fac așa ceva. Că din cauza asta am fost și dat afară de la CLM Trans. Poate mulți cunoașteți firma. Domnul Liviu Cioromilă fiind patron acolo. M-a pus la Lehman să pun magnetul să mișcă camionul. Și eu eram începător, nu știu că aveam niciun an experiență în perioada. E veche tare povestea. Nu, m-a supărat, jur. M-a supărat foarte tare și din cauza asta și vorbesc de chestia de acum 9 ani de zile. Pentru că, băi frate, mai pus să pun magnetul. Na, era atunci un trend, pune magnetul, pune magnetul. Tem, Doamne, iartă-mă cu magnetul tot că nu-l pun. Adică să mă rup în gură singur cum ar veni și pe degeaba. Bă, ești nebun că făceau ăia mai bătrâni. Du-te, bă, frate, să-ți facă ăia bătrânii, că eu nu fac. Și a fost o discuție de genul la un moment dat, știi? Și ce m-a supărat foarte tare, bă, frate, ți-am lucrat. Am plecat ca oaia acasă, am plecat ca oaia, omul nu mai răspundea la telefon. Numai că el era supărat că am țipat eu la el și că eu am zis că nu fac eu așa ceva. Era foarte supărat, știi, că prinsese și el o cursă de asta, ceva forță bine plătită și... Ioc, tot 50 de euro la zi. Atâta luam în perioada aia, că s-a creat confuzie într-un clip. Eu am văzut, dar v-am lăsat în pace pe toți care ați comentat. Am spus în acel clip, chiar mai mult am întrebat-o și pe nevastă mea. Păi fată, tu vezi ceva dubios în clipul ăsta, că uite, m-au luat lumea așa și pe acolo, că na. Am spus clar în acel clip 1500 și am pus o virgulă cumva să... Am lăsat câteva secunde, virgulă 50 de euro la zi, nu 1550 la zi, că altul mi-a zis că pune ANAF-ul pe mine. Tu te bă, lasă-mă mă cu ANAF-ul tău, pune-l dacă ai curaj, să vedem care este mai câștigat, eu sau tu. Că ți-l pui ție în cap, nebunule, că eu lucrez legal. Dar na, nu vreau să mă bag iar în discuții de genul, doar că s-a creat un pic haos acolo. Am văzut și eu, este pe pagina de Facebook. E o parte tăiată dintr-un clip, știi? Ca să zic așa. Și s-a creat haos, dar... A fost și un băiat care mi-a luat apărarea, să-i dea Dumnezeu sănătate. Nu știu cum îl cheamă, dar dacă mă urmărești și pe partea asta altă știi. A fost un băiat care mi-a luat apărarea. Chiar m-a uns pe suflet. Da, păi na. Da, luam 50 de euro la zi. Cred că de acum încolo, cred că cumva trebuie să încep să vorbesc altfel, mult mai explicit, știi? Că nu vreau să se creeze discuții și chestii, pentru că nu e ok. Deci, recapitulăm. CLM Trans mă plătea cu 50 de euro la zi. Atât era în perioada aia. Cine lua 1700 de euro era deja boier. Ca să zic așa, 1700-1800, că deja, mamă, cât e asta, 1800 de euro. Adică ceva de genul, la modul ăsta era. Eu vorbesc în urmă cu 9 ani, știi? 90, da, pe atunci începuse și o șoferie, n-am să zic așa. Și atâta luasem, știi? Și am avut o problemă, atâta luasem, mă, și o doamnă. Atâta luam, 50 de euro la zi. Na, poate am greșit, poate greșesc, că sunt și eu. Da, mă, ești nebun, ai loc destul. A, să nu mă dau așa, nu mă dau. Stai fără grijă, mergi liniștit. Autobuz, dai gol. Da, siguranța au primul loc, fraților. Da, mă, și asta zic cumva, cred că trebuie să umblu un pic la mine, să zic așa, și să vorbesc mai explicit, că nu vreau să fac discuții, țin să mă repet. Da, și din cauza asta am avut o problemă din totdeauna cu treaba asta. Și am fost dat afară și țin să mă repet, bine, țin să mă repet, dar nu am zis cumva că ne-am dat iar într-una într-alta, ne luăm cu vorbele, că na. Haide, tu de ce mergi, mă, pe aici, taximetrist, mă, bravo, mă. Taxist, vorba lui Gianni. Uite taxistul.
Da, mă, m-am supărat pentru că n-a vrut să-mi dea ultimii bani, să zic așa, și faza aia chiar mi s-a părut aiure. Și de tot ăla, na, să nu vorbesc urât, că mai se urmăresc și copii pe aici, știi? Dar mi s-a părut super nașpa faza, adică ți-am muncit, mă dai afară într-un fel, mă chem la Galați, la Galați la firma, să vin să-ți semnez demisia, m-am dus, am semnat demisia, totul frumos. Cu toate că... vezi? Așa e, vezi că nu minciunesc? Aha, na, Livile, că na, belea. Cu toate că a crescut Liviu, avea 27-28 de camioane în perioada aia, m-am întâlnit cu un băiat la Göteborg. Am auzit la omul ăsta care are 300 de camioane. Ești nebun, ai mai mult decât are Intercargo ăștia 100 de camioane. Oho, s-a mers bine, bravo, tată, bravo. O fi bine? E bine, na? Da, băiatul era, patronul era ok, doar că a fost discuția asta între mine și el, știi, și mi-a și zis vorba că probabil n-am să uit toată viața cât voi trăi, că dacă nu faci ca mine te duci acasă. Bă, să dea dracu, dar nu zic că eram negrutit de la, zic că eram de la altceva, zic că eram sclavici, de mă. Zici că mă lase după groapa de gunoi și mi-a dat el o pâine să mănânc eu, cât de cât experiență aveam, lucrase la Hartel. Oh, eram pe ele. Direct la Hartel am plecat, măi, nu mai știu naiba, dar parcă da, direct la Hartel m-am dat CLM Trans, da. Aveam experiență, aveam 6 luni de camion, deci eram cineva ce să mai la dea la vale. Eram uns cu toate alea, ce să mai. De-abia așa am să bag cardul în autograf. Apoi, na. Dădusem de problema aia cu Spania, cu regiunile sau cum naiba se spune, trebuia să dau, eu habar n-aveam. Da, e complicată treaba tare, nici acum nu știu, dar nu fac Spania, știi? Acum e mai la îndemână, că mai scrie pe grupul asta de șofer, te mai ajută un băiet. Atunci, da unde? Eu nu știam de grupuri, habar n-aveam. Probabil erau, nu zic eu, nu, dar nu știam eu. Știi? Băi, stai, chiar am deviat discuția, nu? Că vorbesc mult. Mă iau cu vorba, mă discut atât de mult cu mine încât ui subiectul, ești nebun. Hai de viața mea. Da, nu e ok. Băi, deci pe aici. Da, mă, și asta aici m-a chemat ca să-mi dea banii personal, știi? Și asta cumva m-a supărat și mi s-a părut super nașpa treaba asta. Adică ți-am lucrat, ți-am alea și... Acum că ne certăm noi pe un amărât de magnet, faci tu așa urât, nu se face. Acum, dacă tu vrei magnet, pune-ți-l tu, nu mă pune pe mine să pun eu, că nu e. Dacă vrei, pune-l tu, ce știu eu, ce zici mie să fac eu, ce vrei tu. O fi tu